În piața centrală a Craiovei, astăzi, puține gospodine au venit să se aprovizioneze pentru a pregăti conservele. Multe se plâng de prețurile mari și spun că mai așteaptă să mai scadă. Alte gospodine spun că anul acesta vor renunța la anumite bunătăți. Sunt prețurile destul de tiperate. 7 lei, că eram 8 lei de asta, de 7 lei de gogoșar. E destul de scump. Mai așteptați? Mai da. Sperăm dacă mai fi ceva. Văd că 8 lei ăsta iute. Vedem ce mai fi, dar ce să mai fie pe soarele astea care arăși tot? Aș vrea să fac pregătiri pentru iar, nu multe, dar nici de vreme, pentru că legume nu prea sunt și sunt foarte scumpe. Ce ați cumpărat astăzi? Astăzi am cumpărat niște gogoșari, am cumpărat niște castravece, numai legume. Și aș vrea niște vinete, dar să mai caut. Mai aștept puțin. E bogată, sunt de toate, într-adevăr. Chiar prea multe, dar eu nu m-am apucat de conservele de iarnă, pentru că de regulă le făceam după 1 septembrie. Producătorii nu lasă la preț, chiar dacă spun că vânzările nu prea merg. Slăbuți, după munca cât o depunem, slăbuți, doamne. Fie că nu are lumea bani, fie că... Binișor, bine nu putem să spunem, binișor. Ce ați vândut mai bine? Roșiile, acum niște fasole am dat-o. La 12 lei kilogramul. Și pe săptămână și sâmbătă tot la fel mergea, același zi, dar față de alții am mai slăbuț. Prețurile la roșii sunt cele mai ridicate comparativ cu alte legume. În kilogram se vinde cu 5, 10, 15 sau chiar 20 de lei, gugoșarul sau ardeiul capia cu 7 și 8 lei, iar vinetele cu 2 lei și jumătate și 4 lei în funcție de calitate.